Circul Toredo Magic Show, ce tocmai a poposit la Giurgiu, își va deschide porțile joi, zi în care artiștii au pregătit pentru giurgiuveni o reprezentație începând cu ora 18. Numere de magie, dar și iluzionism, precum și altele, vor ține publicul captat timp de 2 ore. Venim la dumneavoastră în oraș cu un alt gen de spectacol. Promovăm un spectacol de magie cu ceva animale, cu mai multe șeri, crocodili. Avem un program numere de acrobație, jonglerie, un alt gen de spectacol. Vom găzdui orașul dumneavoastră până duminică. Sâmbătă și duminică susținem 2 spectacole, de la ora 15 și la ora 18, câte 2 reprezentații. Așadar, în zilele de joi și vineri, spectacolele vor avea loc de la ora 18, iar sâmbătă și duminică vor susține 2 reprezentații, una la ora 15, iar alta la ora 18. Și pentru că ne aflăm în luna martie, care este dedicată întru totul femeii, reprezentanții circului au pregătit și o surpriză. Mămicile vor intra gratuit în baza biletului cumpărat pentru copil. Prețul unui bilet este de 20 de lei și poate fi cumpărat înainte de spectacol de la intrarea în arenă.